Bună ziua, doamnelor și domnilor! Bine v-am găsit la telejurnalul orei 13. Sunt Dumitrița Bordean și vă prezint cele mai importante titluri ale ediției. Ajutor de 470 de milioane de lei pentru familii vulnerabile din Moldova și diaspora. Sărbătorile pascale aduc forfătă mare în piețele din capitală. CEC a lansat platforma pentru înregistrarea diasporei la vot. Autoritățile anunță un ajutor unic de Paște de 470 de milioane de lei pentru circa 230.000 de familii, inclusiv din diaspora, cu copii de până la 5 ani și persoane cu dizabilități. Plățile vor începe pe 2 mai și vor fi efectuate automat, fără cereri, fie prin transfer pe card, fie prin poștă. Familiile din țară, precum și cele din diasporă, vor beneficia de un sprijin financiar în valoare de 1.500 de lei pentru fiecare copil cu vârsta de până la 5 ani. De asemenea, un ajutor unic de 5.000 de lei va fi acordat familiilor care au în îngrijire un copil sau un adult cu dizabilități. Vor beneficia 230.000 de familii, familiile copii de vârstă până la 5 ani, toate familiile care au copii cu dizabilități și toate familiile care au la întreținere un adult cu dizabilități severe. Sumele vor fi disponibile începând cu data de 2 mai, fie pe carduri, fie la oficiile poștale, fără ca beneficiarii să fie nevoiți să depună cereri sau să se deplaseze la instituțiile statului. Urmează să beneficieze de această plată. Noi vom identifica un card activ dacă l-au în Republica Moldova, fie că este unul social, fie că un card simplu bancar. Dacă acest lucru nu va fi posibil, deci pentru o minoritate din cazuri, plata va fi disponibilă la poștă până la sfârșitul acestui an. O parte din bani sunt din bugetul de stat, iar cealaltă din cele 1,9 milioane de euro din partea Uniunii Europene. Ajutor important să menționăm din partea cui? Și a venit din partea Uniunii Europene. Accentuez acest lucru pentru că propaganda de la Kremlin încearcă de fiecare dată să distorsioneze toate mesajele, toate anunțurile pe care le facem noi. Anumiți politicieni din opoziție au criticat inițiativa autorităților, acuzând partidul de guvernământ PAS, că recurge la împrumuturi externe pentru a oferi pomeni electorale, lăsând povara datoriilor pe umerii cetățenilor. De cealaltă parte, guvernarea respinge acuzațiile și susține că ajutorul financiar nu are legătură cu contextul electoral. Dacă am merge pe logica asta, înseamnă că n-ar trebui să oferim nimic și să nu facem nimic până nu se termină ciclul electoral. Noi trebuie să avem grijă de oameni constant. Prima tranșă de 300 de milioane de euro din partea Uniunii Europene privind planul de creștere economică a Moldovei va ajunge în țara noastră până la sfârșitul primăverii. Forfătă mare la piața centrală din capitală. Cumpărătorii se grăbesc să-și facă rezerve înainte de sărbători. Cozi lungi s-au format la tarabele cu legume, fructe și produse de panificație, iar comercianții spun că vânzările au crescut simțitor în ultimele zile. Moldovenii însă se plâng de prețuri care au luat-o razna în prag de sezon. Până la Paște au rămas zile numărate, iar în piață este mare forfătă. Oamenii vin să-și aprovizioneze masa de sărbătoare cu bucate. Așadar, am decis să întrebăm oamenii cât planifică să cheltuie pentru masa de Paște, dar și ce prețuri cred că sunt în ajun de sărbătoare. În ajunul sărbătorilor pascale, piața centrală din Chișinău a devenit arhiplină. Am întâlnit zeci de oameni care erau în căutarea produselor necesare pentru masa de sărbătoare. Cozi lungi s-au format la tarabele cu produse de panificație, legume, fructe, verdețuri, carne și multe altele. Deși prețurile sunt considerabil mai mari față de anii trecuți, cumpărătorii au avut grijă să respecte tradițiile neamului nostru. Din bucate numai decât mielo, rășituri. Și acolo, da, și mai este, dar este în primul rând. Dar prețurile la piață cum vă par acum? Acum, ultimele zile sunt mai scumpe. Puțin sunt mai scumpe, dar vă spun, eu din timp am luat tot și am luat mai ieftin, ca pensionar. Da, în total cât ați cheltuit cam? În total? Vreo 1200, așa. Cozonac, ouă, ce mai punem? Salate, fructe, legume, carne. Și ați făcut deja cumpărăturile? Suntem în proces. Și cât ați cheltuit? Până la moment, cred că vreo 3.000 sigur. Și cum vi se par prețurile?
Înainte de sărbători, întotdeauna prețurile sunt mari. 2000 și ceva. Da. Dar nu am mai cumpărat în toate cele ce trebuie, de fapt. Dar ce ați cumpărat? Ce produse vreți să puneți pe masa de Paște? O bucată de carne de moldovenesc, de cârnați, 2 pești am luat și am mai luat. 2 kilograme de carne, una de porc și tot scumpe, de fapt. Și 1 kilogram de brânză de oaie. Mi se pare mari prețurile. Da, Deci. foarte mari, foarte mari. Și ce preconizați spuneți anul acesta pe masa de sărbătoare? În toți anii. Adică noi ne uităm că e scump, dar oricum. Prețul este preț, dar noi sărbătoarea dată în an. Paștele. Și noi ne pregătim, adică, mă rog. Păsculiță faci sau Păsculiță, nu, am făcut, am cu ieri. Păsculiță, cozonac, tot ce trebuie. Ouă, azi o să le vopsim. Și cât planificați cheltuiți? Wow, de acum cred că vreo 3.000 am cheltuit. De acum am cheltuit, așa că... Da, foarte, foarte scump și nu știu. Dar mă rog, sărbătoarea e sărbătoare și nu putem să trecem pe lângă ea. Ce părere aveți de prețurile la alimente de Paște? Prețurile la alimente de Paște sunt accesibile, pentru că ridică cum a fost anul trecut, 35, așa și anul ăsta e drept că produsele de panificație un pic sunt mai scumpe, dar ne lămurim, ne clarificăm. Ce bucate doriți să puneți pe masa de sărbătoare în anul acesta? Evident, în primul rând, vopsim ouă, cozonac, ruletă, tot din pască cu brânză dulce. Și friptura. Da. Friptura de cărlan. De cărlan sau iepuri, încă n-am decis. reușit, da. Prăjituri, ca de obicei. Așa, caș, numai decât caș. Cât ați cheltuit până acum pentru masa de Paște? Sau cât planificați? Cred că până la moment vreo 2000 de lei. Cred că pentru zilele de azi e suficient și accesibil. Printre cele mai căutate produse din această perioadă rămân cozonacii și pasca tradițională. Vânzătorii s-au pregătit din timp și au aranjat arabele cu grijă, oferind o gamă variată de bunătăți menite să satisfacă toate gusturile. Cozonacii în diverse variante cu nucă, mac, stafide sau ciocolată atrag trecătorii cu mirosul îmbietor de aluat dulce și arome de sărbătoare. 0,500 de grame, 100 de grame, 20 de lei. Și oamenii și cumpăr mai des? Toate, să... Dar ce fel de... Ce produse aveți? Ce aveți? Ele este cu brânză și cu stafide. Și rulada este cu nuc și cu mac. Noi suntem de la firma Colibri. În primul rând avem păsculiță proaspătă de la fosta Colibri cu rulete, păsculițe cu zonaci diferite, cu stafide, cu prună, cu vișină și sunt întrebate, în fiecare an le vindem. S-a schimbat firma din Colibri în firma Veranș și este, desigur, spor, vânzare. Cum sunt prețurile? Prețurile sunt mari, dar lumea cumpără. La ce pască preț este pasca? Acele preț e pasca? Da. Păsculiță nu avem cozonac cu stafide, cozonac cu vișină. Prețurile sunt de 200, 100, 130, depinde de gramaj și de formă. Sunt în cutiuță, sunt mai scumpișoare, sunt cu ciocolată, tot așa. Asta e la noi. Agenția Națională pentru Siguranța Alimentelor recomandă cumpărarea produselor doar din locuri autorizate, unde sunt respectate condițiile de igienă și păstrare. De asemenea, specialiștii avertizează că alimentele perisabile, precum carnea, ouăle sau lactatele, nu trebuie păstrate la temperatura camerei pentru perioade îndelungate. Aroma cozonacilor și febra pregătirilor de Paști au cuprins centrul capitalei în aceste zile. Zeci de producători autohtoni și-au etalat meșteșugurile din lemn, ornamente pascale și dulciurile tipice mesei de sărbătoare la tradiționalul târg de Paște. Nelipsit a fost și tradiționala baba neagră de la nord. Vizitatorii au rămas impresionați de produsele expuse la târg. Dintre cele mai întrebate sunt pasca cu brânză dulce, cozonacul cu ciocolată sau stafide, învârtită cu magiuni de fructe și baba neagră de la nord. Baba neagră o facem 10 ore cu produse de calitate aduse de la sat. Sunt multe rețete strămoșești și dacă să luăm tradiționalul, este de timpul
întrebați. Comercianții spun că au adus la târg o gamă largă de produse pentru toate gusturile, inclusiv noi tendințe, precum renumitul cozonac Dubai. Шоколадка Дубай, только у нас Пасха. Дубайская на молдавский лад. Хорошо. Сколько она? 330 лейчиков. Avem rulada cu vișină, avem rulada cu floare de trandafir, rulada cu ciocolată, avem pasca tradițională cu brânză, avem meluțul tradițional de Paște, avem babă neagră ca la noi. Prețurile, un cuvântul cel mic 15 lei și cel mai mare de 1 kilogram 170 de lei. Am întâlnit și meșteșugari care confecționează frecvent ornamente pascale. Ia că vă pare că 50 de lei, așa? E mult, da? Aici, cât mai fuți, el trebuie să coste mai mult 50 de lei, plus materialele. Dar lumea întoarce nasul, că scump. Cumpărătorii sunt încântați de produsele expuse. Unii au ieșit cu pungile pline pentru a umple masa de sărbătoare sau pentru a le oferi celor dragi. Am cumpărat pentru educatori câte o pască dulce. Aici am cumpărat bomboane cu fructe. Și ce am mai cumpărat? Am mai cumpărat așa un cadou de la acest târg. Mergem să felicităm educatorii, după aia mergem acasă, vom copii și acasă. Мы сегодня купили одну паску, будем взяли именно простую, не сладкую, и 4 взяли сладкие паски. Потому что здесь всегда самые вкусные паски. Am copt ceva, dar încă mă gândesc cum să mai procurăm. Еще собираюсь купить. А что? Тоже какую-то-нибудь пасту, другую еще, у другой фирмы. În acest an, moldovenii pot achiziționa produse pascale în târguri până pe 28 aprilie, atunci când în Republica Moldova se sărbătorește Paștele Blajinilor. A fost lansată înregistrarea prealabilă pentru cetățenii Republicii Moldova aflați peste hotare care doresc să participe la alegerile parlamentare din această toamnă. Comisia Electorală Centrală a activat platforma online prin care moldovenii din diasporă se pot înregistra. A început înregistrarea prealabilă pentru moldovenii aflați peste hotare care intenționează să participe la alegerile parlamentare din toamnă. Comisia Electorală Centrală a activat aplicația prin care cetățenii noștri din diasporă se vor putea înscrie. Măsura este necesară pentru ca autoritățile să stabilească locațiile secțiilor de votare. Așadar, moldovenii aflați peste hotare care intenționează să meargă la alegeri în această toamnă vor face înscrierea prealabilă pe site-ul înregistrare.cec.md. Înregistrările vor fi efectuate până pe 14 august. Moldovenii stabiliți peste hotare se pot înregistra online pentru a vota la alegerile parlamentare din toamna acestui an. Comisia Electorală Centrală ieri a lansat platforma online înregistrarea prealabilă destinată cetățenilor cu drept de vot care doresc să participe la alegerile parlamentare. Da, este o decizie asumată. Urmează Comisia Electorală Centrală să definitiveze legea. O să mergem pe acea lege care am votat-o în scrutinul anterior. Nu este clar însă dacă va fi mărit numărul statelor unde va fi disponibilă această metodă de votare. La alegerile prezidențiale de anul trecut, votul prin corespondență a fost disponibil pentru moldovenii aflați în SUA, Canada, Islanda, Finlanda, Norvegia și Suedia. Alegerile parlamentare din acest an se vor desfășura pe 28 septembrie. Mai multe persoane au căzut în capcana escrocilor. Bănuiții i-au convins să investească sume ce depășesc 10.000 de lei în mai multe tranșe. Poliția a făcut publice mai multe conversații dintre bănuiți și victime. Potrivit poliției, 9 persoane cu vârste cuprinse între 60 și 58 de ani din Edineț, Orheia, Loveni, Căușeni și Cahul au căzut în plasa escrocilor care i-au convins să investească sume de peste 10.000 de lei în mai multe tranșe. În schimb, bănuiții le promiteau că vor câștiga mai mulți bani în funcție de fluctuațiile de pe bursa de valori. Poliția a publicat și interceptări telefonice dintre suspecți și victimele nemulțumite. Așa s-a primit chiar situația că eu am transmis criptovalută, dar dacă dumneavoastră ziceți că n-ați primit sau că aveți pierderi. Din discuții rezultă că victima ar fi înțeles că a fost mințită, lucru negat de suspect. Membrii rețelei creau conturi bancare și găseau victime prin aplicațiile WhatsApp și Telegram și le convingeau să depună sume de bani. Atunci când pensionarii își cereau profitul promis, bănuiții creau alte sume de bani, drept comisiuni pentru extragerea banilor investiți. Schema a fost pusă la cale de 6 persoane, printre care și o femeie. 5 dintre acestea au fost reținute, iar liderul grupării criminale a fost dat în căutare internațională.
Curierul responsabil de primirea banilor de la victime era femeia reținută, care este și concubina liderului grupării. Polițiștii au descins ulterior și acasă la celelalte persoane reținute. În urma perchezițiilor au fost ridicate mai multe telefoane mobile și carduri bancare, un aparat pentru numărarea bancnotelor, înscrisuri în ciornă, dar și extrase ale transferurilor bancare. În total, prin această schemă, suspecții a reușit să aducă prejudicii de aproximativ 7 milioane de lei. O seară dedicată memoriei Rodicăi Ojoc Brașoveanu. Scriitoarea Liliana Calancea și-a lansat noul volum inspirat de viața și opera celebrei autoare de romane polițiste. Miercuri, 16 aprilie, în curtea Muzeului Național de Istorie a fost găzduit un eveniment literar. Pe iarba din fața clădirii, 4 fotolii colorate au devenit scena lansării cărții Rodica Ojoc Brașoveanu, 320 de cărți în cimitirul Belu, de Lilia Calancea. Acest volum reprezintă o biografie bine documentată dedicată unei cele mai apreciate scriitoare de romane polițiste și istorice din spațiul românesc. Fără microfon, dar cu o voce fermă, Lilia Calancea a prezentat volumul Rodica Ojoc Brașoveanu, 320 de pisici în cimitirul Belu, o biografie romanțată, o ediție specială din partea editurii Polirom. În fața a peste 30 de participanți, de la studenți până la oameni în vârstă și toți fiind cititorii fideli, discuția a devenit un adevărat dialog între generații. Potrivit autoarei, titlul cărții trimite direct la celebra lucrare 320 de pisici negre, scrise de scriitoare Rodica Ojoc Brașoveanu mai multe decenii în urmă. Însă și cimitirul Belu are o semnificație importantă în acest titlu, din cauza că este locul unde scriitoarea a fost condusă pe ultimul drum. Astfel, titlul devine o metaforă, dar și un omagiu sincer. E un cimitir... Acolo au fost adunate personalitățile culturii românești, poeți, actori, scriitori, regizori, dar pentru mine, în persoană, de exemplu, scriitorii mă interesează mai mult și una dintre scriitoarele mele preferate, de fapt, e cea mai apreciată scriitoare de către mine este Rodica Ojoc Brașoveanu. Potrivit Liliei Calancea, romanele polițiste și cele istorice au fost ani de ani considerate genuri literare de mâna a doua în România și Republica Moldova. Dar astăzi revine oportunitatea de a contesta acest lucru. Da, în primul rând este o scriitoare de romane polițiste și romane istorice. Și eu sunt admiratoare acestui gen, care este pe nedrept considerat un gen foarte superficial, dar asta în România este așa. România și în Republica Moldova nu este considerat ca un gen, valoros. Dar în cazul Rodicăi Ojoc Brașoveanu, eu cred că ea face o excepție și o excepție frumoasă, adică romane de o valoare incontestabilă și mai mult decât atât, poate că e singura scriitoare care cumva poate să se alinieze într-un rând cu mari scriitori ai lumii din alte literaturi care au scris și ei romane polițiste. De exemplu, Agatha Christie, așa a fost numită. Rodica Ojoc Brașoveanu este Agatha Christie a României, sau a fost Agatha Christie a României. Comparația cu Agatha Christie nu este întâmplătoare, astfel Lilia Calancea a introdus un personaj bine cunoscut din operele Agatei Christie. Doamna Marple și Miss Marple pot părea asemănătoare, însă caracterul lor și contribuția lor în roman sunt complet diferite. Pentru acest volum, Lilia Calancea a realizat o documentare detaliată. A citit și a ascultat fiecare interviu, urmărind fiecare gest și fiecare reacție. A încercat să o înțeleagă pe Rodica Ojoc Brașoveanu dincolo de cuvinte. A analizat chiar și cartea de memorie nepotei sale, Mădălina Ojoc Pascu, și a citit toate cărțile scriitoarei Rodica Ojoc Brașoveanu. Surpriza seriei a venit în final. Autoarea a mărturisit că a fost contactată de ProTV pentru un posibil film dedicat biografiei Rodicăi Ojoc Brașoveanu. În urma evenimentului spre finalul serii, admiratorii și cititorii s-au adunat într-un rând lung pentru a primi autografe, a face fotografii sau pur și simplu pentru a discuta personal cu autoarea Lilia Calancea și pentru a-i înmâna flori.
Eu personal am venit la eveniment pentru că am citit precedent lucrările sau operele lui doamna Calancea și îmi place foarte, foarte mult modul în care ea scrie. Încă nu am citit cartea Lilia Rodica Brașoveanu, dar de-abia aștept să citesc. Am cumpărat-o chiar azi. Eu am citit mai mult de jumătate de carte, vreau să o terminați, dar nu s-a primit. Totuși am venit la eveniment, fiindcă Lilia Calancea este scriitoarea mea preferată modernă, din spațiul ăsta basarabean, să spunem. Și consideram că voi afla mai multe amănunte din această carte și însăși de modul de a fi a Liliei Calancea. Nu am reușit să o citesc. Da, v-a fost interesant? V-a motivat să citiți? Da, pentru că și eu am făcut cunoștință cu autoarea despre care s-a scris, Rodica Ojoc Brașoveanu, încă de pe când Lilia Calancea scria pe blogul Soacra Mică și a îndrăgostit o întreagă comunitate de autorii contemporani români. Astfel, acest volum este o carte care redeschide un dosar uitat, cel al valorii. Rodica Ojoc Brașoveanu nu este doar un personaj din biblioteci prăfuite, dar o voce care merită să fie din nou auzită. Iar prin această carte, Lilia Calancea ne oferă această șansă. Ministerul Educației încearcă să găsească instrumente pentru a lupta cu violența cadrelor didactice în instituțiile de învățământ. În acest sens, va fi creat un registru pentru a monitoriza profesorii care au manifestat un comportament violent față de elevi. Profesorii care au agresat elevi nu vor mai putea fi angajați în alte școli. Ministerul Educației intenționează să creeze un registru electronic centralizat care va cuprinde date despre cazurile confirmate de abuz comise de personalul educațional. Urmează să creăm un registru unde să putem duce evidența la nivel centralizat a cazurilor didactice care au fost emise pentru acte de violență comise împotriva elevii. Obiectivul este să putem să prevenim cazurile de reintegrare în alte instituții de învățământ. Ori astăzi nu există posibilitate cât de cât centralizată de a controla acest aspect. Ar urma să fie un registru electronic care să colecteze date cu privire la aceste comisii și să avem o evidență la nivel centralizat a acestor situații și să o putem pune la dispoziția directorilor de școală, în așa fel încât atunci când angajează o persoană să vadă dacă de principiu anterior a avut asemenea sancțiuni aplicate pentru faptul de așa tip. Registrul va fi disponibil doar pentru directorii instituțiilor de învățământ și minister, menționează Dan Perciun. În mod normal ar trebui să fie un instrument disponibil pentru minister și pentru angajatori, respectiv în cazul de față, directorii instituțiilor de învățământ și directorii de învățământ. Ministrul Dan Perciun menționează că această măsură este luată în urma cerințelor din partea mai multor cetățeni și că registrul ar putea fi implementat până la finele anului curent. Dar este o solicitare mai veche, pe care am avut-o și din partea societății civile, dar este și o idee care de mai mult timp exista la Minister. Până la final de an o să ne lămurim cu toate aspectele și o să putem să-l implementăm. În acest weekend, la Teatrul Gastronomic din centrul Chișinăului, a avut loc o nouă ediție Yard Sale 2025, cel mai important târg eco din capitală. Evenimentul a adunat zeci de producători locali care au venit să-și promoveze produsele și să încurajeze sustenabilitatea. Doamnelor și domnilor, mă aflu la Yard Sale 2025, un târg organizat în inima Chișinăului, unde oamenii vin să vândă sau să cumpere obiecte de tot felul: haine, cărți, bijuterii, decorațiuni și multe altele. Totul se desfășoară într-o atmosferă relaxantă, unde curioșii pot găsi lucruri frumoase la prețuri accesibile. Yard Sale nu este doar un târg, ci o platformă de promovare a unui stil de viață sustenabil. Aici artizanii și colecționarii aduc obiecte cu istorie, recondiționate sau create manual, încurajând reciclarea și refolosirea. Yard Sale promovează persoanele care iubesc să lucreze manual și să aducă la evidență ceea ce lucrează, ceea ce fac ei.
Pe mine m-a adus faptul că aici se găsesc și lumea care iubește ceva natural, ceva făcut manual. Aici se găsesc lucru potrivit pentru persoana potrivită. Evident, tot este natural, tot este ecologic la noi, ce țin de produsele noastre. Evident și la ceilalți producători care tot au produse naturale. Pentru unii producători, târgul este un punct de întâlnire pentru creativitate și sustenabilitate, iar totodată acest eveniment este o oportunitate de a promova valorile autentice ale Republicii Moldova. Я увлекаюсь вязанием очень давно, начала вязать игрушки, хотела попробовать реализовать свое творчество. И вот так вот я вышла на AirSale. Здесь не только продажи, но и приятное общение, много новых знакомств. Но здесь очень много талантливых людей. Если вы прошлись, обратили внимание, здесь люди работают в разных направлениях, в разных техниках. Молдова очень богата на талантливых людей. Приезжает даже вот много иностранцев бывают, все восхищаются, насколько у нас красивые здесь продаются работы. Многие продают в национальном стиле что-то, например, тоже игрушки какие-то, продвигают Молдову как страну на международном рынке. Участвую по мере возможности, но AirSale проходит 4 раза в месяц, то есть через каждые 2 недели, поэтому хорошая возможность. Но AirSale прекрасная организация, дает возможность многим мастерам реализовать себя, свои возможности, свои таланты. Acest eveniment este organizat cu sprijinul programului Eu Moldova, comunități locale, finanțat de Uniunea Europeană, guvernele Germaniei, Austriei și Poloniei. Iar acum urmează știrile externe. Papa Francisc s-a stins din viață chiar în săptămâna luminată, la vârsta de 88 de ani. Moartea acestuia a zguduit o lume întreagă. Vestea a fost una neașteptată, ținând cont că în Duminica Paștelui, suveranul pontific i-a binecuvântat pe pelerini și a transmis tuturor mesaje călduroase cu ocazia Sfintelor Sărbători. Papa Francisc a murit în urma unui accident vascular cerebral și a unei insuficiențe cardiace reversibile ulterioare, a anunțat Vaticanul în seara de 21 aprilie, conform agențiilor internaționale de presă. Fratelli e sorelle, con profondo dolore devo annunciare la morte del nostro Santo Padre Francesco. Alle ore 7:35 di questa mattina, il Vescovo di Roma Francesco è tornato alla casa del Padre. La sua vita tutta intera è stata dedicata al servizio del Signore e della sua Chiesa. Ci ha insegnato a vivere i valori del Vangelo con fedeltà, coraggio e amore universale, in modo particolare a favore dei più poveri ed emarginati. Papa Francisc suferea de o boală pulmonară cronică și în tinerețe i s-a extirpat o parte dintr-un plămân. Problemele de sănătate l-au chinuit în ultimii ani de viață și a fost internat la Spitalul Gemelli pe 14 februarie pentru o criză respiratorie care s-a transformat în dublă pneumonie. Episcopul a ieșit din spital în Duminica Paștelui cu o zi înainte de moartea sa pentru a binecuvânta mii de oameni în piața Sfântul Petru. Cari fratelli e sorelle, Buona Pasqua! Sicriul cu trupul său neînsuflețit urmează să fie dus în piața Sfântul Petru sâmbătă 26 aprilie pentru ca liderii religioși și politici din întreaga lume să-și ia rămas bun. Un seism cu magnitudinea de 6,2 grade pe scara Richter a avut loc în Marea Marmara în după-amiaza zilei de 23 aprilie, în apropiere de Istanbul, stârnind panică în rândul populației și provocând zeci de răniți, chiar dacă nu au fost semnalate distrugeri majore. Potrivit informațiilor furnizate de biroul guvernatorului din Istanbul, peste 150 de persoane au fost internate după ce au suferit leziuni în urma încercării de a se arunca din clădiri.
Tremur, tată, cu tremur în Istanbul. Wow. Mamă, ce urât a fost. Seismul a fost simțit și în mai multe provincii din apropiere, precum Tekirdağ, Yalova, Bursa, dar și în orașul Izmir, aflat la aproximativ 550 de kilometri sud de la Istanbul. Potrivit ministrul de interne Ali Yerlikaya, cutremurul a durat 13 secunde și a fost urmat de peste 50 de replici. Cel mai mare maraton din pădurea Băneasa a adunat peste 2300 de participanți. Sportivii au avut ocazia de a alege una dintre cele 4 probe ale competiției: semimaratonul, crossul, sprintul și o cursă de familie de 3 km. Cea de-a 11-a ediție a Băneasa Forest Run a înregistrat un număr record de participanți. Peste 2300 de persoane au alergat în natură și sunt așteptați la ediția de toamnă a competiției. Evenimentul sprijină și cauzele Asociației Magic și Asociația Zi de Bine, care lucrează cu copii și cu tineri care au nevoie de ajutor și ne bucurăm și parte din energia noastră de astăzi le dăm și lor, suntem cu gândul la ei. Simte entuziasmul de a practica sport și de a te plimba în natură, e o atmosferă foarte minunată. Următoarea cursă este alături de familia mea, cei 2 băieți și soția. Am venit azi cu o determinație pentru locul întâi. Mi s-a părut că este frumos să fim așa toți în familie, să alergăm cu toții. Participanții au accentuat de la mic la mare importanța exercițiului fizic pentru sănătate și că sportul nu ține cont de vârstă. Încurajez toți românii să iasă la sport, orice sport, mișcare să fie. Nu contează ce vârstă avem. Am întâlnit oameni de 70 de ani care alergau pe munte și m-a impresionat foarte tare. Important e să începi și să nu te lași. Eu pe la școală joc fotbal, fratele meu mai sare coarda. Evenimentele de alergare din pădurea Băneasa se organizează din 2018. Acestea au 2 ediții, una de primăvară și una de toamnă, iar în fiecare an adună mii de participanți din capitală și din țară. Urmează știrile din sport. În dimineața zilei de 13 aprilie, peste 5.000 de alergători s-au adunat în Piața Marii Adunări Naționale pentru prima ediție a semimaratonului Chișinău Half Marathon by Om, un eveniment care a reunit participanți din Ucraina, SUA, Bulgaria și România. Cu mai multe detalii vine colega noastră, Vitoria Țurcanu. Bună ziua, Dumitrița, doamnelor și domnilor! Mă aflu acum în Piața Marii Adunări Naționale, unde are loc Chișinău Half Marathon by Om, unde sute de alergători s-au adunat pentru a parcurge traseele dintre 10 și 21 de kilometri. Atmosfera este una competitivă și una destul de încinsă. Startul s-a dat la ora 8:30 sub sunetul fanfarei municipale. Alergătorii au fost întâmpinați pe toată lungimea traseului de puncte de hidratare amplasate la fiecare 5 km. Mai multe echipe de voluntari și puncte de prim ajutor au asigurat monitorizarea stării participanților. Unul dintre participanți ne spune că experiența a fost una pozitivă, iar cursa de 21 de kilometri nu a fost într-atât de grea. Am alergat la proba de ștafetă, 21 km, ștafetă combinată. Eu am alergat pe distanța de 4 km, distanța destul de interesant, poate pentru unii ar fi scurtă, distanță scurtă parcă, dar știți că adevărat e distanță destul de grea. 4 km anume, în proba aceasta care trebuie să transmis ștafeta, ce numărul și trebuie să-l dai, adică e greu în timp ce transmis numărul, încât după aceea să te concentrezi pe faptul ca să alegi. A fost ca o experiență așa, și interesantă, prima dată participând la această competiție. Până acum am participat la multe competiții de 10-21 km pe multe, dar anume ștafetă, prima dată în viața mea a fost chiar și interesant. Peste 200 de voluntari, în mare parte elevi și studenți, au contribuit la buna desfășurare a evenimentului. Ei au oferit apă, ghidare și încurajări pe traseu.
A fost o experiență frumoasă, m-am simțit utilă și parte dintr-un eveniment important. Îmi pare foarte bine să mă aflu aici, alături de colegii mei și alături de acești oameni frumoși. Este o experiență unică, desigur. Evenimentul se desfășoară foarte și foarte bine, pot spune eu. Participanții sunt excepționali, emoții foarte, foarte multe. Pot să le doresc succes în continuare și cât mai multe rezultate fascinante și bucurătoare, cât și lacrimi, cât și bucurie. Asta este, trebuie să mergem înainte. Pe lângă traseele de alergare și probele sportive distractive, competiția a reunit atât alergători profesioniști cât și amatori. Un moment emoționant a fost participarea persoanelor în scaune rulante, care au luat parte activ la cursă, demonstrând că dorința de mișcare și spiritul de competiție nu au limite. Pregătire, așa am fost câteodată în parcurs, a fost timpul nu chiar așa, ca să putem să ieșim și facem sportul leacă, dar mă bucur că am avut și putere și am avut suțătorul care m-a ținut de mână și unde eu nu puteam, el mă ține de mână și mă trăgea. Foarte mulțumesc. 10 km ați alergat? 10 km. Da. Nu știu câte minute, mai tin că 40 ceva, nu știu, 50, nu știu. Ați ocupat vreun loc? Cum? Ați ocupat vreun loc? Încă nu ne-au spus, dar cred că locul 2. Da. După finalizarea probelor de 10 km și 21 de km, au fost anunțate rezultatele finale. Câștigătorii au fost premiați cu diplome, medalii și cadouri din partea sponsorilor. Ziua s-a încheiat cu bine, într-o atmosferă plină de bucurie și cu dispoziție maximă pentru toți participanții. Start promițător pentru Republica Moldova la campionatul european de sambo, găzduit de Cipru. În prima zi de competiții, sportivii noștri au reușit să cucerească 2 medalii prețioase, una de argint și una de bronz. Pe 24 aprilie, în prima zi a campionatului european de sambo, Republica Moldova a debutat în forță și a reușit să obțină 2 medalii. Veceslav Plămădeal a urcat pe treapta a doua a podiumului, cucerind medalia de argint, iar Lucian Brai a completat palmerasul cu o medalie de bronz. Medalia de argint i-a revenit lui Veceslav Plămădeal, care a luptat la categoria de 79 de kilograme. El a obținut 3 victorii categorice în fața adversarilor din Polonia, Elveția și Georgia, demonstrând forță și tehnică impecabilă. În finală, însă, a fost învins de reprezentantul Federației Ruse. O prestație remarcabilă a avut și Lucian Brai, care a urcat pe treapta a treia a podiumului la categoria 71 de kilograme. El i-a învins pe sportivii din Belgia și țările de jos, dar s-a oprit în semifinală în fața unui adversar din Rusia. Republica Moldova este reprezentată de 28 de sportivi la această ediție a campionatului european. Republica Moldova este reprezentată de 28 de sportivi la această ediție a campionatului european, iar rezultatele din prima zi confirmă potențialul și ambiția lotului național. Competiția continuă, iar așteptările sunt mari. Acum este momentul să aflăm ce ne-au pregătit astrele pentru ziua de azi. Colega noastră, Andreea Busuioc, ne aduce horoscopul zilnic cu previziuni pentru toate cele 12 zodii. Așadar, fie că ești curios ce surprize te așteaptă în dragoste, carieră sau sănătate, rămâi alături de noi. Andreea, te ascultăm! Bun găsit, dragi telespectatori, sunt Andreea Busuioc și vă prezint horoscopul zilei de astăzi. Taur, vă pregătiți de plecare pe undeva. Poate vă duceți în vizită la rudele pe care nu le-ați văzut de Paște. Că locuiți mai departe și în weekend e tocmai bine să dați o fugă. Gemeni, apar noutăți, vă caută niște oameni care vor să desfășurați o activitate care să vă destindă și să vă aducă și un plus de imagine, să câștigați un public anume. Rac, e cineva care tot insistă să puneți umorul la o colaborare și să mergeți pe încredere că o să fie bine, dar ceva parcă vă reține, vă mai gândiți. Leu, noi provocări pe mai multe planuri. Probabil că veți face niște schimbări în lanț, că o să vi se pară incitant să începeți lucrări inedite. Fecioară, se poate să vă lăsați convinși de șef să lucrați la un nou proiect care promite să vă aducă bani frumoși și să vă fie asigurată finanțarea. Balanță. O să puteți apela la niște oameni care să vă susțină moral, material, ca să duceți la bun sfârșit un proiect care va fi foarte bine cotat. Scorpion. Se pare că o să faceți un consiliu de familie ca să fixați ce veți întreprinde cu banii strânși, că unii dintre voi vreți să vă mutați în timp ce alții vor să rămâneți pe loc. Săgetător.
O invitație să plecați pe undeva, să vă duceți într-un city break vă așteaptă, să vă aerisiți, să vă clătiți privirea și să vă întoarceți cu idei ingenioase. Capricorn, o să vă implicați într-o activitate de grup care o să vă pună în valoare niște calități despre care nici măcar voi nu știați și o să fie cu succes. Vărsător, ar avea de unde să aterizeze niște bani și o să vă prindă foarte bine să mai luați una alta, că o să vă duceți în niște vizite în weekend și o să pescuiți niște cadouri pentru gazde. Pești, o veste bună de la cineva care vrea să fiți împreună, să deveniți un cuplu, să aveți copii, s-ar putea să vreți și voi, dar în același timp nu aveți un partener de viață. Berbec, se pare că o să faceți cunoștință cu cineva care e pe lungimea voastră de undă și o să puteți face afaceri împreună sau să formați un cuplu. Examinați cu atenție. Acesta a fost horoscopul zilei de astăzi. Sunt Andreea Busuioc și vă doresc o zi frumoasă. Vreme instabilă în mai multe regiuni ale țării. Ce prognozează meteorologii pentru următoarele zile, ne spune colega noastră Nicoleta Pleșca. Doamnelor și domnilor, bine v-am găsit! Maxime de până la 26 de grade și ploi cu descărcări electrice în nordul și sudul țării. Așa arată prognoza meteo pentru astăzi, potrivit Serviciul Hidrometeorologic de Stat. Cerul va fi variabil cu norări temporare, iar presiunea atmosferică se menține ridicată. Noaptea, în nordul țării, se vor înregistra până la 10 grade, iar ziua maximele vor atinge 21 de grade. În centru, temperatura minimă va fi de 12 grade, iar maxima zilei 23 de grade. În sud se așteaptă 15 grade pe timp de noapte, iar ziua 26 de grade. În capitală, minima va fi de 13 grade, iar termometrele vor urca până la 24 de grade în orele amiezii. În următoarele zile, vremea se va răci considerabil, cu maxime care vor scădea în medie cu 10 grade. Doamnelor și domnilor, acesta a fost principalul telejurnal al zilei. Până la următoarea ediție, rămâneți informați și aveți grijă de voi. Eu sunt Dumitrița Bordean, toate bune!